ce frumos! Bă, ce frate noastră? Cum? Da. Da? Și ține substrat, dumneavoastră, ne-așinez, să vă faceți ziua de neuitat. Da. Vreau să vă spun că vă iubește enorm de mult și vă mulțumește pentru tot. Cei câteva daruri trimise, să din sufletul multă dragoste și de cunoștință. Credeți că ne vedeți dumneavoastră? Bă, în primul rând copii și... Surori. Vreo amantă în cel mai rău caz. Hai, lasă-l așa că ține. E bine așa, e bine așa, e bine. Despre dumneavoastră, ia uitați câte persoane se află aici. Cu tot. Persoanele care ne primesc, Da. promite că o să fie mereu alături de dumneavoastră, la fel cum și dumneavoastră sunteți alături de dânsii. Avem și noi două melodii frumoase, care vi le dedică din tot sufletul. Și vreau să știți că sunteți importanti. Stai mă să-mi iau haina să mă făd frumos. De haina lui Finu, le-am dat. Mai ales la frumoasa vârstă ce am împlinit. Da. De-a doua etapă a vieții. O etapă a vieții foarte frumoasă. Iar persoanele vreau să La mulți ani, la mulți ani. ascultați! Dai să auzim aici fata, că are să ne spună ceva. Păi zi. Să știți că nu poate sta în cale, nici distanța, nimic nu vă poate împiedica și când vine vorba aceea, sângele apă nu se face. Să ascultăm melodiile, după care avem și două mesaje frumoase. Pentru tatăl meu și din partea noastră pentru toți cei care vă iubiți părinții cu adevărat. Mă uit la tata. Ține asta, ține nașul. Mă uit la tata, în mare cărat. Chiar dacă lasă-mă uita când îmi copilă. Nu plânge, nu plânge. Și orice vârstă ai avea, oricât în față fi bărbat, același om tu pentru mine ești. Și în ochii mei bătrâni, și orice vârstă ai avea, oricât de altă. Nu plânge, Fina, nu plânge, ține pe aici. N-are voie să plângă. Trebuie să bucurii să te facă mișto. Și în ochii mei bătrâni. Azi e despre tine, tatăl meu. Vreau să-ți mulțumesc pentru că mi-ai dat viață. Se aude. Vreau să-ți mulțumesc pentru că ne-ai crescut atât de frumos și nu ne-a lipsit nimic niciodată. Ne pare rău câteodată că mai supărăm. Ai știut mereu să ne ierți și îți mulțumim pentru toate sacrificiile că existi în viața noastră. Te iubim, tatăl nostru scump. Îți dorim multă sănătate și fericire alături de noi. Te iubim. Ești cel mai bun tată din lume. Și mai avem un mesaj din partea sorei dumneavoastră. Felicitări cu ziua de naștere, dragă frate! Îți doresc zile pline de fericire și bucurie. Fii un sprijin pentru cei dragi, înțelegere reciprocă în familie, pace, sănătate, bunătate, dragoste, bunăstarea familiei tale. Să-ți îndeplinești toate planurile. Îți doresc o dispoziție înzorită și fie ca steaua norocului să-ți lumineze viața. Fratele meu, azi e ziua ta.
Felicitări! Ești cel mai bun prieten și partener. Cel mai sincer, loial și drag om. Îmi doresc ca în viață să existe o mulțime de plăceri, realizări, perspective, dorințe, oportunități, idei, performanțe și modalități de autorealizare. Vreau să realizez tot ce ai în plan. Ne avem unul pe altul și aceasta este puterea noastră. Sănătate, iubire, liniște și Dumnezeu să te binecuvinteze. Și mai avem și o melodie din partea Doamnei. Când ai calul meu, frate, care te ajută, unul singur așa ca el, face gândul tău. Gândul sun răspunde oricât ar fi ceasul, nu se dă înapoi că știe că vreau tu. Și dacă mă simte că nu-mi bine, face-te acasă, vine după mine. Un frate se frate, nu se dă deoparte, nici dacă te aruncă cel mai mare șarpe. Îți întinde mâna fără nicio plată și te bați cu ele după orice ceartă. Un frate se frate, nu se dă deoparte, nici dacă te aruncă cel mai mare șarpe. Îți întinde mâna fără nicio plată și te bați cu ele. Lacrimi de bucurie, lacrimi de bucurie. Iubesc pe toți, vă iubim, vă mulțumim. Ne-a făcut plăcere să vă cunoaștem, așa familie frumoasă. Mulțumim, mulțumim. Respect pentru toate persoanele care ne-au fost incluse la această surpriză. Iar din partea echipei surprize la domiciliul Frankfurt, vrem să vă urăm și noi un singur și călduros la mulți Mulțumim, ani. Săruna. Și mulți ani fericiți de acum încolo. Mulțumim frumos. Mama, la copii, la nepoți, la cine a participat la surpriza asta, foarte frumos. Vă iubesc pe toți. Știți că mi-e dor de voi, de toți. Sunteți inima noastră.